Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă ați intrat pe acest videoclip, înseamnă că aveți cu siguranță niște mesaje pentru dumneavoastră. Bun, și a început citirea. Aici văd clar niște minciuni, da? Văd că voi ați aflat de niște minciuni sau intuiți de faptul că cineva minte. Atenție pe zona aceasta a spiritualității, pentru că aici pot fi tot felul de atacuri energetice, din ce văd eu din cărți. Văd două persoane care se ceartă sau o persoană care, nu știu, e ca și cum voi îi spuneți că nu vă convine un anumit lucru, iar această persoană vă reproșează cu totul și cu totul altceva. Văd o problemă aici care ține de niște acte sau de o decizie importantă pe care cineva trebuie să o ia și tot evită. În unele cazuri poate să fie vorba de locul de muncă. Văd o protecție foarte mare pe care voi o aveți, dar în același timp văd și o discuție foarte serioasă pe care o veți purta cu o persoană foarte dragă vouă. Văd un bărbat care se întoarce cu spatele la un loc de muncă, se întoarce cu spatele la un loc vechi, la o perioadă mai puțin plăcută. Cineva vă invită la o întâlnire, văd aici, sau alții văd că aveți un interviu pentru locul de muncă. Parcă se face dreptate divină și din aceste bănuieli pe care dumneavoastră le aveți, acestea se transformă în fapte. Văd un hoț sau o persoană, ia uitați, erau două cărți. Mai văd pe cineva care se simte furat sau furată, înșelat, înșelată. Un drum oficial, un drum la o vreme de zi pe care cineva îl face către casa voastră sau cineva care renunță la o activitate pe care o are și la niște probleme pe care le are în casă. Parcă le lasă în spatele său și se îndreaptă către voi. Mai văd pe cineva care nu este foarte corect din punct de vedere legal, iar dacă aveți un proces sau dacă așteptați un răspuns pe niște acte, e bine să fiți foarte atenți. Ce mai văd aici este o discuție pe care o puteți avea în urma acestor lucruri care se întâmplă. Văd niște vești foarte bune pe care le primiți de la un bărbat și care țin de zona materială sau care țin de o persoană foarte plină de viață, pozitivă, poate fi o femeie ușor șatenă, dar mai văd aici și o persoană care vă poate aprecia, vă poate iubi, vă poate face o invitație romantică undeva. Dacă sunteți bărbat, văd aici niște discuții pe care le aveți în legătură cu o persoană și în legătură cu niște bani. Parcă cineva este supărat sau supărată. Dacă sunteți femeie, văd că reușiți să încheiați ceva ce ține de o casă. Nu știu, vă mutați, plecați. Dacă sunteți bărbat, e vorba de a încheia ceva cu o femeie și aceasta rămâne în casă sau aceasta are câștig dintr-un anumit punct de vedere. Dacă e vorba de un loc de muncă, văd că reușiți ori să vă dați demisia, ori pleacă persoana care nu vă făcea bine de la locul de muncă.
În final văd aici că se rezolvă anumite probleme. Însă cineva trebuie să dea niște bani. Dacă sunteți femeie, nu știu, văd aici un drum pe care îl faceți sau cineva face un drum către casa voastră și aveți o discuție care schimbă destul de mult lucrurile. Iar dacă, știu eu, așteptați un răspuns de la locul de muncă, aici e clar că ceva se încheie și o să mergeți într-o altă direcție pentru voi. O direcție mult mai bună, mult mai sănătoasă, mult mai frumoasă. Parcă ați avut aici o discuție în care chiar s-a luat în serios în calcul ideea ca cineva să-și dea demisia, cineva să renunțe la locul de muncă sau în ideea aceasta de despărțire. Unii văd că sunteți singuri și văd că ați suferit mult și încă suferiți. Văd o relație care este de mult timp și care are niște probleme. Într-o zi sfântă sau la o zi mare, văd aici că un bărbat ar putea să vă ajute într-o situație. Este ca și cum aveți o discuție aici foarte, foarte bună. Dacă sunteți bărbat, vedeți că intuiția dumneavoastră este foarte bună și ar fi foarte bine să o ascultați. Mai ales într-o problemă oficială care ține de casa voastră sau o problemă care ține de un drum către o instituție, către o haină de stat. Văd un nou început pentru voi. Un nou început care nu prea convine sau nu îi place unei persoane. De asemenea, văd un bărbat mai în vârstă care are niște probleme de sănătate și care nu mai are poftă de viață. La voi în casă văd o discuție aprinsă, da, cu acest bărbat. Nu știu, vă sună când sunteți acasă sau aveți o discuție legată de casă, legată de familie, legată de ideea aceasta de a vă muta împreună în alte cazuri. Și mai văd aici o problemă profesională în unele cazuri. Sau o problemă cu o femeie mai în vârstă, cu o situație care nu se schimbă, o situație care a rămas la fel. În unele cazuri, vedeți că aceste minciuni sau aceste lucruri care s-au ascuns, este posibil să îmbolnăvească mult mai mult relația în care voi sunteți. Ia uitați. Dacă sunteți femeie, văd aici o bucurie foarte mare pentru voi, o împlinire pentru inima voastră. Este ceva ce ați așteptat de mult timp și are legătură cu ceva ce se pune în mișcare, ia uitați. Și o transformare mare aici pentru voi care ține de străinătate. Iar dacă sunteți bărbat, e vorba de o femeie care vă ajută. Dar aici văd că o să stârniți puțin gelozia unei persoane. Bun, hai să vedem, dragii mei, mai departe. Da? A venit și pisica să vă salute și vă absorbe din energiile negative. Hai să vedem. Bun. Aici văd niște discuții care țin de o casă, da? Care țin de a schimba ceva, care țin de o familie în unele cazuri. Văd supărare aici, nu știu, cineva e supărat, supărată. Hai, ia să mai vedem. Da, pisica s-a pus pe cartea aceasta cu
paguba, cu pierderea și nu vrea să, da? Deci va absorbe din energiile acestea negative. Hai să vedem ce cu acest nou început, da? Acest nou început are legătură cu un nou început în relația voastră, dar presupune o pierdere pentru cineva, o pierdere care ține de o casă, care ține de un sediu, de o instituție, ceva de genul acesta. Multă protecție, este ca și cum se face dreptate divină, dragilor, aici, în această situație. O dreptate divină pentru casă, pentru familie și e ca și cum se elimină tot răul, da? Deci se duce tot răul din această poveste. Foarte interesant. Vreau să vedem ce este cu acest cuplu. Da, deci se produce o pierdere aici. Aflați de o despărțire sau aflați că cineva își dă demisia. Bun, dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem așa, zodia Taur, Gemeni, Scorpion, Rac, Fecioară, Pești, Balanță, Berbec, Rac, am spus, și cam atât. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar pentru cei care vă doriți să mă susțineți în această activitate, tot ce trebuie să faceți este să dați aceste videoclipuri mai departe, să recomandați canalul unei persoane dragi vouă sau să vă alăturați acestui canal. Dragii mei, acestea au fost previziunile. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare și vă invit cu drag la încă o altă citire dacă vreți să mai vizionați.